Bună dimineața, era să zic, dar este deja amiaza, pentru că eu am dormit până la 1, asta după ce m-am trezit de dimineață la 4. Am terminat de editat videoul, astăzi fiind duminică, voi aveți video de văzut la ora 5 și apoi m-am chinuit să-l încarc pe YouTube. A durat vreo 2 ore jumate, 3, cam așa, și a trebuit să merg la ponton, așa că am fost de dimineață la răsăritul soarelui pe ponton. Și am degerat de frig acolo, dar măcar am prins un răsărit spectaculos. Așa că m-am bucurat de dimineața asta, doar că în momentul în care am ajuns înapoi la cabană nu am mai fost în stare de nimic și m-am pus în pat și am dormit până la 1. Iar acum ne-am trezit și mergem la lac să ne mai bucurăm de ultimele zile de vară, că așa se simte, sunt astăzi 32 de grade afară și sperăm să facem și o baie, că așa ne-am dorit să încheiem sezonul. Cum e apa, Maia? Ce? Cum e apa? E faină. Mai au sărit direct, nici măcar nu o testat apa înainte. Filmează-mă, filmează-mă. Să te filmezi pe tine? Da. Hai. Ce mică zbucut apa. Da, a scăzut destul de mult, n-a plouat aia. Zici că e faină apa? Da. Poate, poate intru și eu. Azi dimineață la 7, erau 17 grade afară, era foarte frig și am băgat mâna în apă și aveam senzația că bag mâna în oala cu ciorbă, așa se simțea. Dar acum, să vedem. A, dar e caldă! Nu mă așteptam să fie așa de caldă. Eu am făcut săptămâna trecută o baie și ori am nimerit eu o zi, într-adevăr bătuse vântul foarte tare în ziua respectivă. Dar am înotat un pic mai încolo și la un moment dat am simțit că mă îngheață brațele, așa că nu știam cum să ies mai repede. Era și seara pe la 7, așa, nu mai era soare, dar pe urmă nu mi-a mai făcut curaj să intru. Hello! Nu faci baie, mami? Nu, că n-am costum. Că n-am costum la mine. Serios? Benny! Yeah. You don't wanna take a bath? Nu. Mă mir că Benny tot timpul e fan. Sleep. El are, eroare zile, pe urmă. Da, și tot timpul, tot timpul era entuziasmat de... Da. Poate n-are chef. Da. Nu știu. Scat ceva. Scat. Scat. E gusting of... Asta e bine, mă, n-are eu să ai. A reușit, Andrei, să-i repari? Da. Ce să? Nu pot eu. Pe cei ce am sărit ulei ieri, ia uite. Nu, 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 și am făcut-o din asta și mi s-o... Uite cu ce urs a făcut. Da. O duc să-i aduc un prosop? Nu, că e cald, se usucă. Las că nu pățești nimica, dragă. Nu mor? Nu. Ai suferit mai tare la tatuaj. Copilași, mai bucurați-vă de soare, cât mai aveți ocazia. Și de vacanță, că de mâine începe școala. Nu te bucuri, că îți revezi colegii. Da, mă bucur, dar până când se termină școala, care o să mă enerveze. Am venit Andrei cu pedalboard-ul, să mergem un pic la plimbare, să ne mai bucurăm de el cât mai avem ocazia, pentru că a fost foarte util vara asta, cel puțin dacă n-am mai avut barcă, ne-a prins bine. La pedalboard. Acum cu aici la... Mi-ai luat prosop. Am uitat de prosop. Vai! Dar nu mai aveam mâini și pentru prosop acum. Lasă că vă uscați. Ți-am adus astea. Mulțumesc. Vă uscați, tata. Stați și voi la soare, ca oamenii. Ei, ei. Ce fain în noata ăla cu padelă din aia de caiac. El are caiac? Are tot pedal. Caiac? Nu, e tot pedal. Nu, nu, ăla cu pedalul. Gata? Mai veni să mă iei? Da. Uber, mai Uber. Hai, dragă. Hai, dragă. Poate picăm. Vezi că am telefonul cu mine. Ar fi bine să nu picăm. Ar fi bine, da. Încotro merem. Mergem acolo, în golfuri. Acolo? Să le arătăm cabana. Am văzut o cabană părăsită. Cabana aia care pare frumoasă numai din lac. Da. Adică, și... mă rog, nu frumoasă. Ca o chestie care putea fi frumoasă, dar... numai de pe părea, părea interesantă, da. Și am reparat-o, am fost acolo de câteva ori și apoi ne-am dus în recunoaștere, am parcat pedalul pe un ponton și am mers pe jos. Da, și când am ajuns acolo, nu mi s-a mai părut frumoasă. Dar care-i, că nu mai știu, ăla sau ăla? Care-i între... În ăla. Ăla? Da.
Dacă bănuța asta oamenii și-au făcut plajă privată cu nisip, da. Sunt curioasă câte rabe de nisip au adus aici. La Playa de Lake. Pe malul ăsta nu este plajă, cum e la noi. E foarte abruptă intrarea în apă și atunci oamenii au peste tot pontoane, pentru că nu ai cum altfel să intri la lac. Ia uite, asta e căbănuța, unde sunt pescarii în față. Mi se pare foarte interesantă zona asta, pentru că e multă vegetație și e umbră și pare așa foarte sălbatic. Dar, pe de altă parte, nici accesul la apă nu e foarte ușor, nici accesul către cabană nu e unul foarte ușor și, pe lângă asta, e super multă vegetație în apă, deci aici nu prea poți să înnoți. Prins padela în alge. Sunt multe rățuște sălbatice. A, uite-le acolo, uite-le pe ponton. Păi da, aici nu vine nimeni, de-aia sunt multe rățuște. Da, ne întoarcem, mergem și pe celălalt golf acolo. Mergem acolo la bogați? Da, acolo la bogați. Aia e cabana mea preferată. Da, te cred și a mea. E una dintre cele mai frumoase cabane de pe lac. De fapt, nu poate fi numită cabană, că e vilă în toată regula. Are și un velier domnul acolo și un ponton mișto. Da, și au terenul tot de la drum până la lac, tot. Da. Dar fiecare după posibilități. Buget. Foarte fain și aici. Da, foarte. Doar că e umbră mereu și asta nu-i tocmai... Ce fain e barca asta pe urmă. Uite, tot de aluminiu. Ca a noastră. Ca a noastră care? Care numai e a noastră. Ce crezi că le poți prinde? N-ai nicio șansă. Ia, încearcă să vezi dacă poți să te apropii. Da, cred că o să zboare, că se sperie. Ce fain fac. Mac, mac. Perfectă. O scos trenul de aterizare și a aterizat cu splash. Eram curioasă dacă și-a făcut Beni curaj acum, să intre în apă. Acum intră, da? A, dar dacă intră așa, nu mai intră. Deci mergem acolo unde sunt, nu știu ce, flori galbene de apă sunt alea, dar tot timpul a fost curioasă și în partea aia n-am mers până acum. Deci că sunt nuferi, dar sigur nu sunt nuferi, sunt altceva. Cred că sunt castane din alea de apă, cum se cheamă? Ciulin? Nu știu. Cred. Nu vreau să răspund cu la o întrebare la care nu știu răspunsul. Mergem să vedem. Mergem. A, a sărit Beni și am ratat momentul. Ia-l și cu Matei. Mai acum mami cred că s-au dus la cabană. Mami acolo, mai că știu cum. Mami s-a acolo. Ah, da, da, da. Hello. Ce fain e barca asta verde. Aha. Așa una mi-ar plăcea. Sunt nuferi, bă. Nu sunt nuferi ăștia. Da, mai aproape. Nu sunt nuferi, sunt ceva ca și nuferi. Sau? Dar cu florile așa mici? Aha. N-am mai văzut. Nu, nu fără arată. Frumos arată oricum. Da. O să mergem în golf în care am avut eu cabana. Să vedem dacă se vede cabana de jos din golf. Pentru că aș fi putut să merg și știu că mulți dintre voi m-ați întrebat să merg să filmez acolo, dar mi-e rușine de tipul care a cumpărat de la noi, are și el doi copii și sunt mai mereu la cabana, așa că nu o să fac treaba asta, dar din golf poate se vede. Oricum, wow, arată complet diferit de ultima oară când am fost eu acolo. Hai că e frumos și golful ăsta. Aici oricum era apa mult mai mare când eram eu tânără. Și pontonul pe care stăm noi de obicei era aici, în golf. Și
coboram direct la ponton și de obicei aici făceam baie. Iar căbănuța mea, nici nu mai recunosc, tu știi? Uh-huh. E undeva, cred că, aia, unde mi-i degetul, acolo undeva. Uh-huh. Ce face Andrei? Facem accident. Vezi că nu dă așa brusc, odată picăm în apă. Și aici sunt, uite ce terasă frumoasă. Aici sunt stânci în margine. Ar fi bine să nu. All is good. I told you. How is doing? We are good also. Everybody is good. Everybody is having a great time. Te-ai făcut curaj și tu, Maia? Da. We go park the thing. Dar vreau și eu să mă dau cu asta. Dai cu pedalul. Matei, stai cu minte că are telefonul în mână. Matei! Matei, dă-te jos. Dă-te jos de pe pedal. Picăm și iar telefonul în mână după aia. Te trimitem la în China, la fabrică. Să faci altul. Ce faci, mami? Stai la umbră? Da. Ți-au venit și câinele. Eu cred că le iei în Belgia. Nu cred. În golf. În golfuri. În golfuri, da. Nu e departe. No, da, vrei mergem. Să mergi? A? Vrei să mergi? Nu. Mami nu știe să noate. Ah, stai că am uitat, da. Și numai că nu știe să noate, de e frică de apă. Și n-avem nici vestă. N-avem nici vestă, da. Las. Data viitoare, înveți să noți. Înveți să noți până data viitoare. Da. Învățat o viață, învăța acum. Niciodată nu e prea târziu. Înveți să conduci, înveți să înnoți. Mai degrabă cred că să conduc decât să înnoți. Înveți să zbori. Acum ziceam mami că a luat-o foamea și noi am simțit. Dar aveam de gând să fac niște paste astăzi și a zis ea că nu mai bine luăm noi pastele să le facem acasă și comandăm ceva. Zic, dar tu unde te crezi aici să comandăm mâncare? Nu este... Food delivery. Nu mai este pizzeria, a fost o pizzerie foarte bună și s-a închis, nu mai e. Păi și aici, în orașul ăsta, în satul cu ăsta, nu este nimic? Nu, tu mami, aici nu e ca în Belgia. Nu aici, nu aici. Nu, în satele din România nu e ca în Belgia. Tot orice sat să aibă restaurant. Ia du-te tu în Băsieș, dacă comanzi. Acolo ai mai multe șanse, că comănești din Belgia. Da, nu, aici mă, nu, în satul ăla frumosul, de unde am venit noi. Aici, chiar era frumos, avea biserică mare, avea de tot. Toate satele au biserică, adică oricât e de dărăpânat satul, biserica oricum e frumoasă. Avea dar... și primărie. Păi da, dacă e comună, dar nu, și nu este. A fost, hotel. A fost, păi dacă e zonă turistică, dar nu este restaurant. Cred că este pe partea cealaltă, acolo, unde e zona turistică, dar nu știm. Era o pizzerie, așa cum spuneam, cred că am și filmat... Când a fost Andreea cu Alex, sigur am filmat acolo. Și am mâncat pizza super bună. Și într-o zi chiar eram pregătită, le așteptam pe Andrei să vină, când au fost Cristi și Ralu. Și așteptam să ajungă ei, azi Andrei că aduce el de mâncare, dar până ajungea el, pe noi ne-a rupt foamea. Și zic, mă duc la pizzerie cu copiii. Am ajuns acolo, era închis. Au dat faliment sau... Da? Da. Cumpărase altcineva și era doar bar. Dar da, mă duc să... Hai da. Să mâncăm tortul lui Pica. Mâncăm tortul lui Pica, da, ca să ne mai treacă foamea și pe urmă mergem să gătim niște paste. De paste. Mai ai ales ale tale mărgelele alea? Da. Ori căzut de la tot. De la pony? Da, ori căzut. Păi să ți le iei, mama, nu ți le lăsa acolo, lasă câinele. De ce? Acum zice Andrei că să-l luăm acasă, că e foarte fain, foarte fain e. Și chiar păcat de el, dar nu știu ce să zic, cum se va înțelege cu Snow. Eu zic că se va înțelege ok. Tu zici, da. Și Snow e comunicativă și se lasă foarte drăguț. Nu mai pleacă de lângă Maia. Pe Matei mai un pic și îl dărâmă. E mult prea jucăuș. Și prea mare. Da, da, cred că e tinerel. După atitudine, așa pare tinerel. Beni nu era foarte convins dacă să intre sau nu în apă. Și am insistat noi, dar acum cred că îi place. Do you like it, Benny? Yeah, I like it. Mă bucur că și-a făcut curaj până la urmă. Dă-i, Matei, dă-i, nu te lăsa! Gata, mergem să facem pastele? Hai da,
Hai că deja îmi tremură genunchii de foame. Bagă niște tort. Ha? Puffy, vii cu noi? I-au pus copiii numele Puffy, doar că e un pic cam mare ca să-l cheme Puffy. E pufos. E pufos, da. Să-l cheme Puffy. Flaușat. Uh-huh. Hai, da. Mamă, ce nebunie aici. Nebun. Nu vine să cred. Ce? Ce nebunie e în cabană. Păi na, așa e când e... Trollere peste tot. Când e locuit. Chestii. Mai întâi să facem curat, că nu pot să gătesc așa. Vrei să mă ajuți? Mhm. Uh-huh. Și că una dintre activitățile mele preferate de făcut împreună e să gătim. Eu, dar și mie îmi place. O facem cam rar în ultima perioadă. Da, păi niciodată, cum lucrăm pe programe diferite. Mm-hmm. Și cum, destul de rar și în weekend tot timpul la cabană, fiecare cu treaba lui. Și cum eu mănânc diferit. Da, și asta. Da. Dar da. Acum vine toamna. Așa. Și o să avem mai mult timp la dispoziție. Da, și trebuie să redeschidem seria... De vloguri culinare? Da, musai. Dacă vor oamenii. Să-i întrebăm dacă vreți vloguri de gătit împreună. Să ne spună. Cine vrea vloguri de gătit? Să-l vedeți pe Andrei cum mai face un aluat. Pe care nu-l mănâncă. Și eu te fac. Ai șunculița eu? Da, trebuie să duc șunculița. Te dorea spatele să te-a plecat acolo? Păi trebuie multă ceapă. Da, trebuie multă ceapă și trebuie tăiată... Lasă că o tai. De fapt nu o tai tu, spunești tu? Mhm. Trebuie tăiată solzișor, știi, așa, numai... Deci nu mic. Nu. Of. Câte mai trebuie? Am tăiat 3, mai? O, puile, multă ceapă trebuie. Că asta când se caramelizează nu mai rămâne nimic din ea. Bă, da, paste facem, da? Nu burgeri, da? Da, paste, dar facem pastea la vodka, doar că alea se fac cu ceapă caramelizată. Mmm. Eu, aici, mă ustor ochii. Hai, lasă, că fac eu mai întâi asta. Nu? Mai întâi tai eu ceapă și după aia tai tu aia. Că plângi eu amândoi pe aici. Nu-i nimic, dragă. Suferim împreună. Aaaa. Aleu. Trebuia să iei apă în gură. Trebuia sub apă. Nu. Ce funcționează? Asta cu apa în... Să ții apa în gură, da. Să înghiți. E foarte greu să o ții în gură, că tot îți vine să înghiți, știi? Bine, să mai funcționează. S-a mai plăcut târziu? Nu! Până la urmă funcționează trucul, a? Da, dar cred că știi de ce merge? Mm. Cred. Pentru că dacă nu ai apă în gură, tind să respiri pe gură. Respiri pe gură deschisă. Știi? Și... Eu nu respir pe gură. Păi când încep să mă usture ochii, respir cu gura deschisă. Ah. Ah, și da, nasul, să ai dreptate. Știi? Și nasul începe să curgă și cumva parcă se, totul merge către ochi. Mm. Când ți-ai apă în gură, își obligă să respiri doar pe nas și... Te ustură nasul, relativ, dar nu mai te ustură ochii. Probabil asta e legătura. Faptul că preia nasul toți vaporii, nu-i mai lasă să meargă către ochi, știi? Fiind venind vaporii de jos în sus, când cureți, îi tragi toți pe nas și nu mai merg în ochi, știi? Da, bă, s-ar putea să... Eu că stau la iubire, e valabilă teoria, merg da. În sus, știi? Da. S-ar putea, nu știu, aia vă ții vă explicați, că mă ustură nasul acum, dar e mult mai bine să mă ustură nasul decât să mă ustură ochii. Bun, în ce pun ceapa pe care o tai? În tigaia în care o să gătim sosul, da. Dar nu în tigaia gătim sosul, în wok. Păi dă-mi wok. E acolo la picioarele tale. Aici? Nici acum nu știi cum sunt organizate sertarele. Nu. Se vede că le folosești des. Bun. Atât, nu? Nu, mai mult. Da. E multă ceapă. Atât. Atât? Da. Ah, ai învățat ceva de la Neapală? Mhm. El ne-a zis de trucul ăsta.
pastele astea cu vodka, eu nu mai știu dacă le-am făcut pe canal, cu toate că s-ar putea, e una dintre rețetele consacrate la noi în casă. În principiu se caramelizează ceapa, se pune niște șunculiță, Kaiser, ce aveți la îndemână, se călește și ăla, un pic de usturoi, sos de roșii, se stinge totul cu vodka, apoi sos de roșii și la final smântână de gătit, busuioc din plin și asta e tot. Foarte simplă și foarte gustoasă. Gata? Mm-hmm. Poți să pui pe foc. La foc măricel așa, la un 7-8 să-i dai la... Da, nu acolo, pe fundul ăla alalt. Asta? Pe fundul, pe ochiul. Asta? Unde e oala? A. Cine este? Eu. Ce faci? Bine. Nu mai stai la apă? Nu. Păi? Că nimeni nu mai face baie. Rețeta de bază are și chili flakes, dar mănâncă copiii și lor le place multe, așa că noi nu o să punem. Și foarte important, zahăr. Eu, în general, când gătesc orice cu sos de roșii, întotdeauna pun zahăr ca să dai aciditatea roșilor. Și piper. Să nu de sare, bineînțeles. Ca sarea și piperul în bucate, nu? Nu există fără ele. La noi în familie, care e sarea, care e piperul? Hai, eu știu. Eu cred că sunt piperul. Eu... Tu ești mai iute? Ești mai iute, da. Mie îmi convine. Da. Tu dai gustul, drag. Da. Aha. Te ajut? Ia, stai. Asta e alt truc pe care l-am învățat. A, vezi că nu... Vodka! Da! Păi pui, nu pui acum! Nu, trebuia să sting cu vodka, de nu știu câte ori am făcut perea la vodka și am uitat să pun vodka, că nu știu. Păi și nu mai punem! Ei, nu mai lasă, că oricum e numai așa de... Să-i dea aromă. Când ne-am lăudat noi cu penele noastre la vodka, mâncăm... Cât de rușine mi-a fost să cumpăr, pentru că am cumpărat Stalinskaya din asta mică. Și eram aici în sat la magazin și m-am dus la casă și se uita nenea ăla la mine, se uita la vodka. Știi ca moșii aia de vin și cumpără o din asta de Stalinskaya și o Mona lângă. Și le doai una cu alta. Așa și eu veneam să zic la nenea, e pentru paste, dar mi-era că... Sigur te credea. Să zic că da, vine da. Doamna. Am mai mițit și eu, dar nu-și chiar așa. Așa, piper. Asta merge sau nu mai e? Căci dacă nu mai e... Mai am aici în sertarul cu un nebunic. Dacă l-aș și găsi. Gândir. Găsi tu l-ai. Piper, da. Trebuie să nu pun și eticheta. Am pus. Să fie, eh? Că doar l-am plătit. Dacă tot n-am pus chili, măcar piper. Sare? Sare. Nu mai prea e. Acum e și parmezanul sărat, că la final, bineînțeles. O grămadă de parmezan și o grămadă de busuioc. Trebuie să mă duc în curte să culeg. Mai bun? Păi tu știi. Sper că niciodată nu-i suficient busuioc. L-am dat în floare că nu am apucat, adică n-am avut cum să folosesc atât de mult. Eu, de fapt, l-am pus pentru roșii, că merge foarte bine cu roșiile și ține dăunătorii la distanță. Și, într-adevăr, n-am prea avut dăunători. Niște gândaci, acum, în ultima perioadă, au fost, care au mâncat roșiile, dar, în afară de asta, n-am avut treabă. Așa se face la țară. Mm-hmm. Strige de pantaloni. Mm-hmm. Nici măcar. Hai! Hai!
N-am pus zahărul, așa e? Nu. Asta doar îl pregătesc aici. De fapt, cred că nici nu-l mai... Nu. Nu-l mai tai, pun așa direct. Dacă la toată lumea place, la toată lumea oare. Mm-hmm. Nu știu, eu nu pot să înțeleg oamenii cărora nu le place busuiocul. Există așa ceva? Da. Eu auzi. Ca și aia care nu le place pe mâia. Ca tine. Ca mine. Da, miroase, are un miros costița asta de fum. Mm-hmm. Un pic ciudățel așa. Da. Eu sper să n-aibă gust pastele. Și eu sper. Știi cum se întâmplă? Da, de obicei cum miroase așa... Bă, când gătești pentru alții, nu iese. Și cu șacșuca. Da, aia a fost bună până la urmă, doar că... Dar, tu ai zis că ceva nu ți-a ieșit, că mi-a plăcut. N-au ieșit ouăle... A, că nu ești așa... Da. Că mi s-au părut un pic nefăcute și am să mai las un pic și picul ăla a fost... A fost too much. Da, prea mult pic. Prea mult pic. Pastele când le punem la fiert? Aproape de final, că sunt gata în 11 minute... Și trebuie să fie de ceas la paste, eu sunt foarte pretențioasă, că trebuie să fie al dente, dacă nu sunt al dente, adică mănânc macaroane. Păi și dacă le punem și lăsându-le scurgem de apă și lăsăm așa? Nu, no, nu, no, nu, no, nu, no, no can do. Ție ți-e foame? A toți din foame. Matei, de-aia m-am picioarele mele pe aici, că... E cu atât mai bună mâncarea. Când e unsă cu foame. Dar că nu... A, păi e dat apa la... Păi, da, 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 păi ca să nu se evapore. Că nu știu când o punem. Asta aici... S-a dezlipit? Știi cum o să îndrăiască? Se, da, știu, vrei butonul. Să... Vrei să se reproduc? Se beli butonul. Ai dat tare înapoi apa? Da. Pastele punem am două cutiile. La fiert. Eu înțeleg că ți-e foamele, chiar așa? Chiar așa. Nu e. Două. Dar ne ajunge? Nu. Păi noi acasă, când fac pentru 4 persoane, pun o cutie. Păi da, ne-au zis doi adulți, doi copii. Copiii noștri mănâncă mai mult ca noi. Păi nu, de asta zic. Eu zic să punem, nu. Cum zici? Na bun. Am pus și sare, nu? Da, ai pus de toate. Asta aici, asta fierbe, 11 minute, mâncăm. Yes. Pastele? Pe masă. Și cu să pun două? Da, da. Liniștită. Mai mâncă copiii și mâine, dacă e. Pune-le pe ele. Astea când se umflă, o să dea din oala afară. Puneți alarmă. Da. Acum ne-a apucat panica pentru că nu găseam parmezanul. Știam că am cumpărat ieri, eram sigură că am cumpărat, doar că atât am mutat, am făcut un soi de Tetris în frigider pentru că a trebuit să băgăm și lubenița și torturile lui mama și ce mai aveam noi alimente. Așa că până la urmă s-a împins în spate, prins între alte chestii și nu l-am găsit. Deci era să facem un atac de panică. Pot că n-am pus parmezan, n-avem? Da. Bă, e de capul nostru. Dar adevărat că fără parmezan nu, pastele nu sunt paste. Ai pus pe celălalt acolo? Nu. Care ceva? Cu pungă? Nu, nu știu, ai pus pungă. Hai la masă! La masă! Hai la masă! Ei, pe la pe mâini? Copiii ori spus că mănâncă tot acolo, sus. Da, avem loc cu toții aici. Da, vrei sus să mănânci? Păi da, ca să ne mai cipăm. Da, una. Le pun lor de aici? Din pungiuliță? Da. Matei, tu vrei parmezan? Oare vrea? Că ăsta e alergic la brânză, așa da, zice da, mereu, da, că da. El e alergic la brânză, dar nu e. E doar figurant. Matei, vrei parmezan? Ce? Vrei parmezan pe pastă? Nu. Nu vrei? Nu. Perfect. Nu știi ce e bun. Mai mult pentru noi. Hai, Beni. Hai. Nu vreau pic. Când am gustat parmezanul, mi-am dat seama și am scuipat-o că era... Eu aici o să-mi închei. Mami! Dar una n-are brânză. Parmezan, ia. Ia. Oh, you do it.
M-am bronzat un pic? Ia să te văd. Parcă da, ai prins un pic de culoare. Eu cu ochelari mă văd așa, un pic bronzată, dacă mi-i dau. Nu mai ești, a? Nu, mă văd albă. Măcar un pic să fiu, că pușcatul sunt de toate animalele. Ok. Așa? Ăla e grana padano și ăsta e parmezan. You want a glass? No, no, I feel okay on that. Dar-s foarte bună. Delicious! A avut un gust... E foarte afumată costița și mi se pare că are foarte puternic gustul de fum. Da, era un fum ciudățel. Să sperăm că nu strică pastele. Da, mi-e place, eu am gustat. Nu, mai bun, numai că sunt foarte multe paste și foarte puțin sos cu ele. Noi. Ba da. Că nu pot să mănânc mult, cum mă fac? Nu credeam că o să se mănânce toate pastele, au mai rămas foarte, foarte puține. Deci am pus două cutii. Chiar am crezut că exagerează Andrei, dar se pare că nu. Eu știu să apreciez. Eu știu. Ai avut dreptate. Și acum, bineînțeles că mâncăm tort. Puffy are o treabă. Are o treabă, da. Are un puric. Are un puric. He knows why he's here. Toată ziua a stat pe lângă noi când o simțit miros de mâncare și dimineața la micul dejun. Nu mai vrei? Vai, și ai zis că mai vrei. Dacă n-ai mâncat cu parmezan, vezi? Ce înseamnă? Da. Să-ți fie de bine. L-a strigat Andrei pe Puffy să-i dea de mâncare. A venit fugind. Mergem și noi? Ne adunăm așa, încet, încet? Ar trebui, da. Nu știu cu ce să încep. Mă aduc în dormitor. Vezi. Să-mi adun hainele. Rufele de aici, de la spălat, trebuie luate. Să vedem dacă plac. Adu pedalboardul de la lac. Nu sunt așa multe rufe, nu? Dar ce e? Ce-am dat de la lac? Pedalul. Ce e ăla? Ăla pe care mi-am plimbat noi cu apă. Asta s-a acolo? Da. Hai, mă zic acum. Hai. Gata, toată lumea pregătită? Uite. Nu. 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 Pregătit. Bineînțeles. Ce am luat fain am. Eu te înțeles cum e spart. Foarte fain. De la Benny? Da? Da. Ah, da, chiar, că mi-l amintesc ăsta, a fost al lui. Da, da. Andrei, Beni mută bagajele dintr-o mașină în alta și suntem gata de plecare. Da. Ești pregătit de școală? Da. Da? Da, și am emoții de mă doare acum burta. Hai, serios? Da. Nu pot să cred. Da. Păi de ce, tati? Păi că vreau să-mi văd colegiul odată. Da, ceau, mami, ceau, Beni, aveți ceau. Grijă de căbănuță, ei rămân aici încă câteva zile că mai au concediu, noi plecăm acasă. Mulțumim, Beni. Așa că, dragilor, o să încheiem și noi vlogul ăsta aici. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut, abonați-vă și la canal în cazul în care n-ați făcut-o încă și noi ne revedem în următorul. Până data viitoare, aveți mare, mare grijă de voi și vă doresc o săptămână minunată. Era să zică la noi duminică, dar la voi o să fie joi când vedeți așa. Pa, pa!